deschideți inima pentru compasiune. Dar cine are bogățiile lumii acesteia și vede pe fratele său în nevoie și își închide inima față de el, cum rămâne în el dragostea de Dumnezeu? Copilașilor, să nu iubim cu vorba, nici cu limba, ci cu fapta și cu adevărul. 1 Ioan 3:17-18. Fiind creștini, Dumnezeu a așezat compasiune în fiecare dintre noi, dar depinde de noi dacă decidem să ne închidem sau să ne deschidem inima pentru a o primi. Am constatat că ceea ce într-adevăr mă ajută să am o inimă deschisă pentru compasiune este faptul că mă gândesc în mod serios la nevoile ce există astăzi în lume. Trebuie să ne îndreptăm gândurile spre aceia care sunt mai defavorizați decât noi și să ne deschidem inima pentru cei care suferă. Citește 1 Ioan 3:17-18. Îmi plac aceste versete deoarece subliniază clar faptul că nu pot să ignor o nevoie atunci când o văd. Nu pot să o trec cu vederea pur și simplu, considerând că e responsabilitatea altcuiva. Și nici nu pot să mă gândesc că nevoia este atât de mare încât nu pot să fac nimic, pentru că nu ar fi adevărat. De-a lungul slujirii noastre, am constatat că deși nu putem face totul pentru a rezolva o anumită situație, ceva tot putem face, să aducem oamenilor speranță. Mă rog să permiți inimii tale să se deschidă și să se lărgească pentru a avea mai multă compasiune față de oamenii din întreaga lume care au nevoie disperată de ajutor. Rugăciune. Doamne, nu doresc să trăiesc în mod egoist uitând de nevoile altora. Îmi deschid inima pentru a primi compasiune din partea ta, astfel încât să-i pot ajuta pe alții.